Lăudați să fie Domnul. Ceea ce aveți Biblia cu dumneavoastră, vă rog respectuos să o deschideți împreună cu mine la cartea Ioan, Evanghelia după Ioan, capitolul 9. Voi citi de la versetul 1 până la versetul 12 inclusiv. Cuvântul lui Dumnezeu este nu doar norma de credință și felul după care să viețuim ca să fim pe placul lui Dumnezeu, ci este standardul împărăției lui Dumnezeu. Obișnuiți-vă să îl purtați, ca să vă poartă și el. Nu vă rușinați cu această carte, nu vă rușinați cu Biblia. Trebuie să vadă toți ai cui suntem. Biblia vorbește cuvântul lui Dumnezeu astfel. Când trecea, și ulterior vom vedea de unde venea și încotro se ducea, Iisus a văzut un orb din naștere. Ucenicii lui l-au întrebat: cine a păcătuit? Omul acesta sau părinții lui de s-a născut orb? Iisus a răspuns: nu a păcătuit nici omul acesta, nici părinții lui, ci s-a născut așa ca să se arate în el lucrările lui Dumnezeu. Cât este ziua, trebuie să lucrez lucrările celui ce m-a trimis. Vine noaptea când nimeni nu mai poate să lucreze. Cât sunt în lume, sunt lumina lumii. După ce a spus aceste vorbe, a scuipat pe pământ și a făcut tină din scuipat. Apoi a uns ochii orbului cu tina aceasta și a zis: du-te de te spală în scăldătoarea Siloamului, care tălmăcit înseamnă trimis. El s-a dus, s-a spălat și s-a întors văzând bine. Vecinii și cei ce-l cunoscuseră mai înainte ca cerșetor ziceau: nu este acesta cel ce ședea și cerșea? Unii ziceau: el este. Alții ziceau: nu, dar seamănă cu el. Și el însuși zicea: eu sunt. Deci au zis: cum ți s-au deschis ochii? El a răspuns: omul acela căruia îi se zice Iisus a făcut tină, mi-a uns ochii și mi-a zis: du-te la scăldătoarea Siloamului și spală-te. M-am dus, m-am spălat și mi-am căpătat vederea. Glorie lui Dumnezeu! Unde este omul acela? L-au întrebat ei. El a răspuns: nu știu. Amin. Reocupați-vă locurile dumneavoastră. Înainte de a predica cuvântul lui Dumnezeu, țin neapărat să vă salut. Sunt foarte bucuros să fiu din nou cu dumneavoastră în Biserica Genesis, cu prietenul meu Draga. Așa e el, cum e numele, Drag, inimii mele. Să te binecuvânteze Domnul, om al lui Dumnezeu, întreaga familie. De asemenea, salut cu drag pe toți prietenii mei. N-aș vrea să dau numele unuia ca să nu uit pe altul. Să vă binecuvânteze Dumnezeu pe toți, Biserica Shalom, Biserica Emanuel, fratele Păstor Tică și ceilalți. Într-un mod special, în această zi sunt bucuros de inițiativa lui Alex și a Elisabetei de a-și părăsi locul de muncă, de a-și lua liber, în ciuda tuturor piedicilor, să fie astăzi cu noi. Pentru mine a fost o surpriză și mulțumesc lui Dumnezeu pentru tine, Alex. Să te binecuvânteze Dumnezeu și să te folosească mult mai mult decât ți-ai fi dorit tu vreodată în viața asta. Amin. Dragi oameni al lui Dumnezeu, cuvântul lui Dumnezeu a fost scris în cărți, în formă de scrisori. Biblia n-a fost scrisă pe capitole. Biblia a fost scrisă pe scrisori. Ulterior, Biblia a fost împărțită pe capitole. Vechiul Testament a fost canonicizat în anul 500 înainte de Hristos, Noul Testament în anul 500 după Hristos, da, la toate celelalte concilii și așa mai departe, însă ea n-a fost împărțită pe capitole. Ea a fost o scrisoare, de la A la Z. Cartea Ioan, de exemplu, ea nu era împărțită în capitole, însă în anul 1022 au considerat că e mult mai bine să fie
Biblia împărțită pe capitole, fiecare carte să fie împărțită pe capitole. E mai ușor de citit, de memorat, de observat, deci de făcut observări. Însă în anul 1522, după alți 500 de ani, au hotărât să împartă fiecare capitol pe versete, ca să fie și mai ușor. Am spus aceasta în introducere ca să mă puteți înțelege că evenimentul din capitolul 9 este precedent de capitolele 7 și capitolul 8. Ca să putem pricepe lucrarea de unde trecea Hristos, ar trebui să privim câteva evenimente în urmă, înainte de capitolul 9, cele din 7 și din 8, și să vedem că Iisus Hristos era la una dintre cele mai importante sărbători ale evreilor. După Paști, sărbătoarea corturilor era la fel de importantă. Aveau 7 sărbători, 3 prefigurează Vechiul Testament, cea de mijloc, Rusaliile, prefigurează moartea și învierea Domnului și instaurarea bisericii și următoarele 3 prefigurează sărbătorile eclesiastice care le sărbătorim și noi. Însă, una dintre cele 3 sărbători de anvergură la evrei era sărbătoarea corturilor. Veneau toți evreii de pretutindeni, toți evreii, chiar și din diaspora, chiar și din teritoriul evreu și iudeu, și veneau pentru 10 zile să stea în corturi, să-și aducă aminte de cum a petrecut Israel 40 de ani în pustie. În astfel de sărbători, la această sărbătoare se întâmplau câteva lucruri extraordinare, lucruri fantastice, sărbători, ungeri, jertfe, predici, cântări, botezuri, că botezul nu l-a inventat Ioan, botezul e mult înainte de asta. Pentru a se integra evreul din diaspora în comunitatea iudaică, trebuia să se boteze, să se taie împrejur și să mai facă încă câteva lucruri ca să poate să intre în templu. Templul era împărțit pe mai multe părți, era partea neamurilor, partea femeilor, partea bărbaților, partea preoților și apoi partea templului. Toate aceste detalii, dragi oameni al lui Dumnezeu, sunt cuprinse în aceste capitole, sunt îndesate aici și ar trebui să le vedem cumva cu lupa, că nu se văd așa repede. Capitolul 7 este capitolul în care toți oamenii aceștia fac niște lucruri, niște ritualuri fantastice, și anume că se duc, fac un culoar de 200 de metri, toți leviții, de la scara templului până la scara casei împăratului, era casa lui David, apoi casa lui Ezechia și acolo era scăldătoarea Siloamului și făceau un culoar de 200 de metri, 200 și ceva de metri și printre preoții care erau pe dreapta și pe stânga trecea marele preot cu polonicul de aur din vasele de cinste ale Domnului, lua apă din Siloam, se ducea 200 de metri până în templu și turna apa în templu, nu o bea. Și spunea, aceasta este apa vieții. Și Hristos era acolo. Și ăștia fac ritualul ăsta. Și Hristos supărat. Oameni buni, cum să fie apa Siloamului apa vieții? Eu sunt apa vieții, spunea Hristos. Și cine mă primește pe mine, Duhul Sfânt va coborî peste ei. Și din inima lor vor țâșni ape vii pentru eternitate. Eu sunt apa vieții. Și ăștia se uită la Iisus. Auzi-mă la El. Pe lângă faptul că face ce face, că e tânăr, că are 30 de ani, că nu-i mandatat de niciun mare preot, că nu are relații nici cu Gamaliel, nici cu Irod, nici cu Pilat, nici cu Cezar, că ăsta vine din pustie, nu e nici Ioan Botezătorul măcar. I-a mai venit și lui în minte să mai zică că e și apa vieții. Tulburare în templu. Imediat, după ce spune Iisus, eu sunt apa vieții, citiți cu atenție, spune încercări pentru uciderea lui Iisus. Următorul pasaj. Au vrut să-l omoare. A înnebunit. Cum va să fii tu apa vieții? Iisus nu zice nimic. Următoarea dimineață, iarăși în templu, de pe muntele măslinilor vine iarăși în templu și aduc pe femeia prinsă în preacurvie. Și așa ăștia voiau să-l omoară. Dar nu l-au prins în seara aia. Următoarea zi în templu îi aduc femeia ca să-l ispitească, să facă ceva împotriva legii lui Moise. Și spune, am prins-o în preacurvie. Noi știm ce zice legea. Moise ne spune să o omorâm cu pietre. Tu ce zici? Și Iisus se apleacă, scrie
Deuteronom spune că scrie păcatele unora pe pământ. Nu știm ce a scris acolo. Însă se apleacă să scrie ceva. Nu dă atât de multă importanță la inițiativa de judecată. Mă aude cineva? Prea repede pui urechea la judecată și la bârfă. Iisus nu prea punea urechea la bârfe, la judecăți din astea. Se apleacă și scrie. Și ăștia și mai tare. Ce zici? Și se ridică și spune, cine n-are păcat, să arunce primul. O traducere corectă, în original, și aceasta are sustenabilitate. Însă cea originală spune, cine n-ar păcătui dacă ar ucide-o aici, să o ucidă. Ce frumos a apărat Hristos. N-a spus, nu merită ucisă. Bă, da, merită ucisă. Asta a spus Moise. Dar faptul că ați adus-o în templu a fost prima voastră greșeală. O astfel de femeie nu trebuie adusă în templu, trebuie scoasă din cetate afară. 2. Templul nu avea pietre de ucis. Nu. Și voi ați adus pietre de afară în templu ca să ucideți pe oameni. A doua greșeală. Și a treia greșeală, în momentul în care aruncați cu o piatră în cineva din templu, desacralizați templul. Și capitanul templului, avem un capitan pe vremea lui Pavel care se numea Lisias, dar capitanul de templu din vremea Domnului Iisus nu îi se dă numele. El se ocupa cu sacralizarea templului, se ocupa de templu. Și spus, dacă aruncați cu pietre în ea, desacralizați templul. Capitanul, în secunda 1, vă va ucide. Știți cine a început primul să arunce piatra jos? Cei mai bătrâni. Și-au dat seama că deși femeia păcătoasă, ea nu trebuia adusă în templu pentru judecată, nu trebuia să fie ucisă acolo, nu trebuia să se aducă pietre de afară în biserică, în templu. Și nu trebuia desacralizat templu. Și-au aruncat pietrele, le-au lăsat acolo și au ieșit afară. Următorul text este cel mai enervant. Ne enerva și pe noi. Iertați-mi expresia asta, enervant, nu Scriptura. Abordarea pe care a avut-o Domnul în templu. Imediat după ce se rezolvă problema cu femeia, Iisus spune, eu sunt lumina lumii. Cum? Ăștia au nebunit, mă, oameni. Imediat după lumina lumii vor să-L omoare din nou. Și o să vedem ce le face. Deci a spus, eu sunt apa vieții și a vrut să-L omoare. N-au reușit. A doua zi, de dimineață, intră în templu. Iarăși. Și spune să iertați pe femeia asta, nu o ucideți aici că păcătuiți. Și ăștia bulversați, lasă pietrele, bătrânii, pleacă de acolo și Iisus spune, eu sunt lumina lumii. Cine mă urmează pe mine nu va umbla în întuneric, ci va avea lumina vieții. Mă, oameni. Ăștia au făcut crize. Următorul pasaj pe care îl predică Domnul Iisus Hristos, după ce ăștia se ceartă cu el, cum zici tu despre tine însuți că ești lumina lumii? Iisus a spus, ceea ce de la început vă spun că eu lucrez și Tata lucrează, voi nu puteți pricepe, pentru că eu sunt de la început. Mă, oameni buni, cum mă să fii tu de la început? Păi, n-ai nici 50 de ani. Și ascultați ce spune Hristos. Eu sunt adevărata voastră slăbozire. Ăștia. Nebunie totală în templu. Vă gândiți la această dilemă? Sunteți cu mine acolo în templu? Auziți niște vești care bulversează pe toți. Spune că e apa vieții, că e lumina lumii. Nu ne lasă să o ucidem femeia și ne mai spune și că el e adevărata eliberare. Și ăștia spun, dar când am fost noi robi? Devii tu să ne eliberezi acum. Ei nu ne aud. Eu vă întreb pe voi acum, nu erau ăștia robi? Erau robi la Madian, la Moabiți, la asirieni, la sirieni, la egipteni, la babilonieni, la medo-persani și acum la greci și acum la romani. Nu erau robi? Însă, fraților, când păcătuiești, credeți-mă, omul care păcătuiește se prostește. Ăștia au spus, noi n-am fost niciodată robi. Dar le aducem noi aminte la final, că au fost la toate imperiile robi. Omul care păcătuiește se prostește. Nici nu recunoaște că a fost rob vreodată.
și că este păcătos. Și ei spun, noi suntem fiii lui Avram. Hristos spune, dacă ați fi fiii lui Avram, ați face faptele tatălui vostru Avram. Dar voi sunteți fiii dracului. Tensiunea crește. E nebunie totală. Fiindcă mințiți, sunteți fiii diavolului. Și îl aveți ca tată pe Satana. Ăștia nu mai văd în fața ochilor. Înnebunesc total. Și spune, ne spui că suntem sclavi? Nu ne lasă să ucidem femeia? Spui că ești lumina lumii? Spui că ești apa vieții? Ama ne faci și diavolului? Și îți mai arde să spui că ești înainte de Avram. Băiatule, n-ai nici 50 de ani. Dar dacă avea 50 de ani acum, era înainte de Avram. De ce i-au spus n-ai nici 50 de ani? Pentru că la evrei, ca să fii numit rabi pe stradă, trebuia să ai minim 50 de ani. 6 ani te învăța mama și 44 te învăța profesorul. Și pe la vreo 50 de ani te apucai să faci și dumneata biserică. Să faci și dumneata sinagogă, să fii și tu mai mare pe stradă. Și ăsta are 30 de ani. Și spune, strigă după tine lumea, rabi, n-ai nici 30 de ani și faci toate gafele astea în templu. Știți ce au făcut? După toată povestea asta, versetul 57 spune, n-ai nici 50 de ani. Adevărat vă spun că sunt înainte de Avram, a zis el. Că înainte să se nască Avram sunt eu. Versetul 59, din capitolul 8. La auzul acestor vorbe, au luat pietre ca să arunce în el. Dar adineori v-am spus că în templu nu erau pietre. Era de aur tot. V-ați prins ale cui pietre erau astea? A preoților și a fariseilor și a bătrânilor care le-au adus de afară să o ucidă pe femeie. Că toate pietrele aduse de afară în biserică, într-un final, ar sfârși în capul lui Iisus, dacă le tot aduci. Continuă versetul 59 și pentru prima dată îl văd pe Domnul Iisus Hristos. Nu vreau să zic cum îl văd, dar o să vă dați și voi seama cum îl văd. Dar Iisus s-a ascuns și a ieșit din templu, trecând prin mijlocul lor. Și așa a plecat din templu. Știți ce înseamnă să te ascunzi să nu te lovească piatra? Apa vieții, lumina vieții, lumina lumii, omul care nu lasă oamenii să omoară femeia în templu, omul care aduce adevărata libertate, omul care e de la început, cel ce este Dumnezeu, își pleacă capul așa de umil și a ieșit din templu într-un mod rușinos. N-a fost nicio cinste aici. Nu rezonează cu dumnezeirea. Nu pare că e puternicul care s-a născut și care este înainte de Avram. Se simte respins, dat afară, refuzat. Iar versetul 1 din capitolul 9, v-am spus eu la început că toată cartea asta era scrisă fără capitole, totul e legat. Spune, pe când trecea, de unde trecea? De unde venea? Venea din templu, dat afară. Ăștia vreau să-l omoară. Pe când trecea, Iisus a văzut un orb. Ar fi putut să vadă altcineva orbul. Să-l vadă Petru, Iacov, Ioan, unul din oameni, din ucenici. Însă, când îl vezi pe Iisus Hristos supărat că oamenii vor să-l omoare, ție îți mai arde să-l mai sesizezi tu la milă, la lucrare, să facă minuni? Na, ăștia nici nu l-au văzut. Spune cuvântul lui Dumnezeu, pe când trecea din templu în modul ăla umilit și refuzat și dat afară, dragi oameni al lui Dumnezeu, Iisus a văzut pe orb din naștere. Trăim o vreme când există atât de multe voci care vor să ne ia atenția noastră.
Și ascultați-mă bine ce vă spun acum. Vocea eului este prima voce care vrea să-ți atragă atenția. Vocea eului, vocea interiorului tău. Apoi e vocea afacerilor, a familiei, a disprețului. Pare cea mai plăcută voce, dar vrea să-ți ia atenția, să-ți atragă atenția. Apoi vocea distracției. E cea mai, cum să spun eu, distractivă voce. E aceea care pare că ține cu tine. Dar în timp ce încearcă să te distreze, vrea să-ți fure atenția. Apoi respingerea e o altă voce. Te dau afară ăștia. Nimeni nu te mai primește. N-are rost să-i mai slujești. Și respingerea vrea să-și facă vocea auzită. Apoi ratingul vrea să-și facă vocea auzită. Să muncești pentru el. Faima. Să muncești mai mult pentru faima decât pentru gloria lui Dumnezeu. Apoi și falimentul și lista poate continua. Acestea sunt vocile care vor să fie ascultate. Ele vor să fie ascultate ca să ne atragă privirea noastră. Însă aici, în capitolul 9, avem un om care atrage privirea lui Hristos, deși e respins. Deși e dat afară, deși e supărat, deși lucrurile nu merg bine în templu, omul acesta este pus acolo la colț, este exact în timpul, în momentul în care Hristos se ascunde printre oameni, printre ucenici, când vroiau să-L ucidă cu pietre în templu, când aceștia au turbat de mânie, când au vrut să desacralizeze totul, să omoară pe cineva în templul, acela era Hristos care trebuia să fie omorât în templu și ăștia au turbat de mânie și au pierdut toate simțurile. Însă Hristos, în timp ce era respins, El vede pe orb. Acesta este contextul întreg. Mi-a luat mult să ajung aici. Titlul mesajului este acesta: tainele descoperite în urma respingerii. De aici urmează să se descopere adevăratele taine, adevăratul mister a așezării acelui om lângă templu. De ce omul acela se afla acolo? De ce timp de 40 de ani Dumnezeu nu a avut milă de el? De ce atâta vreme Dumnezeu n-a ascultat-o pe maică-sa? De ce atâta vreme Dumnezeu n-a ascultat pe taică-su? De ce atâta vreme Dumnezeu îl lasă acolo? Deși Iisus Hristos spune despre el un lucru extraordinar. În ADN-ul ucenicilor circulă influența preoților din vremea respectivă. Ei spuneau așa, ucenicii: învățătorule, cine a păcătuit? Omul acesta sau părinții lui de s-a născut orb? Versetul 2. Iar versetul 34 vedem influența vremii. Preoții, cărturarii au spus omului vindecat în versetul 34: tu ești născut cu totul în păcat, i-au răspuns ei. Și vrei să ne vezi pe noi? Și l-au dat afară pe omul acesta care fusese orb. Influența preoților era și asupra ucenicilor. Însă Hristos înlătură învinuirea și influența lumii deasupra orbului, descoperind cel puțin 4 taine din această seară. Prima taină, dragi oameni al lui Dumnezeu, care se descoperă în urma respingerii, este aceasta: că Iisus nu renunță la slujire și când este respins. Iisus nu renunță la slujire chiar dacă este refuzat, chiar dacă este dat afară, chiar dacă a vrut să arunce cu pietre în el. Vă rog să vă gândiți la voi. Ce ai face când cineva te dă afară, dar pe nedrept? Îți mai arde de slujire? Îți mai arde ție să faci bine altora când toți oamenii sunt împotriva ta? Iisus este imaginea personajului potrivit pentru cele mai potrivite lecții pentru eternitate. Alege El să stea la sărbătoare, alege să fie în templu, alege să facă toată lucrarea lui Dumnezeu, alege să se lase umilit acolo, putea să-și întindă o mână și mureau toți acolo. Însă alege Hristos această variantă a umilinței, a smereniei și a suferinței acceptate de regele nostru, ca să arate ucenicilor și nouă astăzi și de-a lungul istoriei tuturor oamenilor că Iisus Hristos nu s-a lăsat distras de la lucrare chiar și când e refuzat.
Marcu, capitolul 5, cu versetul 17, cuvântul lui Dumnezeu spune că s-a dus în Genezaret, toată povestea, a scos 6.000 de draci dintr-un om și i-a băgat în 2.000 de porci, porcii s-au aruncat în mare, au venit sătenii, porcarii au povestit totul și sătenii l-au rugat pe Domnul Iisus în Marcu 5 cu 17. Spune că au venit genezaretenii și l-au rugat și îmi place prima variantă. Dar completarea versetului spune l-au rugat să plece. Deși Iisus pare că i-a băgat în Schengen pe ăsta înainte să intre în România. Pe acolo nu trecea nimeni. Era teroare. Și Iisus a mers și le-a deschis drumul. Era drumul către mare. Le-a deschis tot drumul, a eliberat pe om, l-a făcut sănătos, nu trec la minte. Și oamenii au venit și l-au gonit pe Domnul Iisus Hristos. Știți ce se întâmplă în următorul pasaj? De la versetul 19, cred că în Marcu 5. Ai face la fel? Ce ziceți? La versetul 21. După ce a trecut iarăși de cealaltă parte, cu corabia, s-a adunat norod în jurul lui, el stătea lângă mare. Atunci a venit unul din fruntașii sinagogii numit Iair. Păi, tocmai ce te-au dat afară din Genezaret. Te-au refuzat ăștia. Ajungi iarăși înapoi în Capernaum, 12 km pe mare. Îți mai arde de lucrare? Iisus își învață ucenicii că dacă într-o parte e refuzat, e așteptat în alta. Alex, dacă te-au refuzat ei, înseamnă că Dumnezeu are ceva mai bun pentru tine. Evreii, dacă muria cineva, în 3 ore îl și îngropau. Vă imaginați că acest Iair, mai marele cetății Capernaum, nu mai venea la Domnul Iisus dacă își îngropa fetița? Și dacă nu refuzau pe Iisus Hristos genezaretenii, Hristos nu mai ajungea înapoi în Capernaum la timp, că atunci tocmai ce a intrat în casă, când era foarte aproape de casă, oamenii au zis, a murit. Și Iisus intră în camera ei, deja moartă. O învie din moarte și Hristos spune un lucru extraordinar. Să nu spuneți nimănui despre aceasta. Dar ce să nu spui? Că murise fetița și o va vedea toată lumea. Și o să auzim și noi de acest aspect. Ce să nu spunem nimănui? Această taină a slujirii. Nu împărtășiți tainele, ci slujiți prin tainele lui Hristos Iisus. Când e dat afară într-un loc, se duce în altul. În Luca, capitolul 4, se duce în Nazaret și predică în Nazaret, la el acasă. Ia cartea lui Isaia, citește cartea lui Isaia, ajunge exact, noi avem capitolul 61, dar ajunge exact la partea aia, știe el unde să se ducă. Și spune, Duhul lui Dumnezeu este peste mine, căci m-a uns să vestesc Evanghelia, să dau drumul prinșilor de război, să deschid ochii orbilor, să deschid urechile surzilor, să vindec pe slabi, pe ciungi, să fac toată lucrarea. Și închide cartea și spune, astăzi s-au împlinit aceste lucruri. Și Duhul Domnului este peste mine. Și știi ce fac nazaretenii? Îl iau pe Iisus, îl scot din sinagogă și îl duc pe sprânceana muntelui. Eu am crezut că îl duc pe munte să-l arate la toate satele de jur împrejur. Și se spune, în sfârșit avem pe cineva din neamul nostru în care este Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Vrem să-i facem cât mai multe afișe, să audă toată țara, să audă tot Israelul. În el este Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Așa au făcut nazaretenii. Au vrut să-l arunce. Și tot capitolul 4 până la versetul 38 se întâmplă situația acolo în Nazaret, unde vreau să-l omoară ăștia ai lui. Și din versetul 39 spune felurite vindecări. Dar cum îți arde ție să vindești pe alții când ăștia vreau să te omoare și să te arunce de pe sprâncean? Am să vă spun una din poveștile mele. Vreau să galopez. Slujba a început foarte târziu și eu m-am apucat târziu să intru în mesaj. Însă vreau să vă spun una din luptele mele cele mai aprici. M-am dus la rugăciune și am început să îmi spun Domnului toate suferința mea, toate doleanțele mele. Despre unul, despre altul. Mă plângeam de tratamentul de care am parte. De ce, Doamne, ăsta se poartă așa cu mine? De ce ăla se poartă așa cu mine? De ce? Că nu prea ne uităm cum ne purtăm noi cu alții. Ne uităm mai mult cum se poartă alții cu noi.
Și în timp ce plângeam acolo înaintea lui Dumnezeu de cum se poartă în mod special cei ai mei cu mine, Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, așa că vorbește și vouă, mi-a vorbit și mie în rugăciune, că Dumnezeu răspunde în cămăruță, mi-a zis așa, Matei, te oprești puțin. Da, Doamne, Tu nu cumva vrei să o duci mai bine între ai tăi decât am dus-o eu între ai mei? Wow! Tu nu cumva ești mai important decât mine? Cum, Doamne? Păi tu te plângi că nu o duci bine între ai tăi și mai bine o duci între străini. Da, Doamne, ăia îmi sărută și mâna, dar ai mei mă bagă în fântână, ca Ieremia. Da, și mie mi-au făcut la fel. Tu nu cumva te crezi mai important ca mine? Cum, Doamne, să... Tu nu cumva vrei să o duci mai bine decât am dus-o eu între ai mei? Niciun slujitor nu o să o ducă mai bine între ai lui decât a dus-o Iisus. Și dacă o duce cineva mai bine, nu seamănă cu Iisus. Sau a găsit alt Iisus, ăla de care Hristos ne tot avertiza. Slujitorul care se găsește cu Iisus Hristos, cu cel adevărat, cu Hristosul Scripturii, cu Fiul lui Dumnezeu, el va continua să slujească, el va continua să țină mâinile pe plug, chiar și când e refuzat, chiar și când e dat afară, chiar și când e gata să-l omoare, chiar și când e umilit, chiar și când e dat afară de la slujbă, el nu știe să renunțe. Glorie lui Dumnezeu! Glorie lui Dumnezeu! Ia, nu vă mai lamentați, mă, oameni buni, că nu sunteți în slujba lui Putin. Nu suntem în slujba unui om. Suntem în slujba lui Hristos Iisus, care ne-a arătat că trebuie să slujim și când suntem refuzați, când suntem dați afară, când suntem călcați în picioare. Știți de ce avea putere Pavel? Ăsta era în închisoarea din Roma și scrie 4 epistole din închisoarea din Roma, una dintre ele este Filipeni, și în 4:13 spune: pot totul în Hristos care mă întărește. Pardon. Dar unde ești, băiete? La închisoare sunt, Matei. Și eu sunt pe fotoliu. Și eu sunt la volan. Și eu sunt îmbrăcat la costum și cravată. Și mă plimb liber din Irlanda, în România, din România în Belgia. Bă, Pavele, de ce poți tu totul? Pentru că sunt în Hristos. În El pot totul. Pavel se scutură de la Listra și Derbe, mort, în comă. Și spune: bă, unde am fost bătut? Că am uitat, că ăștia m-au lovit și în cap. Păi în Derbe și în Listra, hai înapoi acolo. Bă, ăștia au vrut să te omoare, oprește-te o țâră. Dă înapoi! Și ăstea spune: nu. Că Evanghelia e foarte puternică când nu știi să renunți. Când nu dai înapoi, Evanghelia merge înainte. Când slujitorii nu renunță, Evanghelia triumfă. Când oamenii lui Dumnezeu nu se opresc din luptă, Evanghelia câștigă. Glorie lui Dumnezeu! Glorie lui Dumnezeu! Ce minunat e Dumnezeu! Marcu 6:53. Este imaginea înmulțirii pâinii, este furtuna și ajung în Genezaret. În Ioan 6:17 spune că Ioan vrea să meargă la Capernaum. În Marcu 6:48 Petru vrea să meargă la Betsaida, că tocmai ce a venit de la înmulțirea pâinii ăștia. Și fiecare trăgea turta la jarul lui. Ăștia credeau că aveau puteri supranaturale. Bă, mă duc acasă, am un butoi cu făină, fac 500 de butoaie. Și Petru a spus: dar de ce să mergem la Capernaum? Hai la Betsaida, de unde sunt eu și sunt mai mulți. Și Hristos îi ține sensul ăla giratoriu și în versetul 53 unde ajung? La Genezaret. Dar în 5:17 i-a dat afară. Vă spun un secret. Dacă Iisus, cât trăia printre ei, nu-i ducea înapoi în Genezaret, toată lucrarea care o făceau ucenicii, talpa piciorului lor nu mai călca în Genezaret, că l-au gonit pe Domnul. Și Hristos a spus: haide să vă dau o lecție, că dacă voi nu renunțați și vă întoarceți înapoi la locurile din care v-au gonit, o să vedeți rezultatele ce nu v-ați imaginat niciodată. Știți ce spune Biblia în 6:53 și următoarele versete? Că toți din Genezaret și din prin prejur, din toate satele, din toată zona de Decapole, 10 cetăți, un județ cu 10 orașe, toți și-au adus toți bolnavi. De ce?
Pentru că a văzut pe un slujitor, a văzut pe cineva care nu renunță la slujire, care nu renunță la închinare, care nu renunță la oameni, că l-au dat afară odată, se întoarce înapoi și le recâștigă toată simpatia. De ce e taina asta în capitolul 9? De ce e omul ăla pus acolo? L-a ținut Dumnezeu 40 de ani acolo. Și a spus, stai aici până în ziua în care am nevoie de tine. Dar de ce? Pentru că vreau să arăt ucenicilor în momentul în care îți dat afară din templu, să mă uit țintă la tine și să mă ocup de starea ta, de viața ta, de slujirea ta, de vindecarea ta, de familia ta, de casa ta. Rămâi acolo până când Dumnezeu are nevoie de tine, până când Dumnezeu face lucrarea cu tine ca să-și tragă gloria. De aceea pe unii Dumnezeu ne ține în vreme acolo, ca să se descopere taina nerenunțării. Următoarea taină, fiindcă trebuie să galopăm în această seară, este Siloamul. V-am spus ceva de la început. Ăștia luau apă în polonic, se duceau 200 de metri, nici nu beau. Știți că a trimis David 2 tinerei să-i aducă niște apă? Știți unde i-a trimis? La izvorul ăsta, Gihon, la 800 de metri înălțime. E izvorul Gihon ăsta, care aduce apa în Siloam. Și spune, cine se bagă prin tunel să-mi aducă apă? Și s-au dus 2 tinerei și i-au adus apă. Și David spune că n-a băut apa și a vărsat-o. Cum să beau apa care mi-au adus-o cu prețul vieții? Asta e apa vieții. Și ei, peste 1000 de ani, la Domnul Iisus, fac același lucru. Se duc la același izvor Gihon, iau un polonic de apă, un polonic de aur cu apă și îl varsă ca David, că e apa vieții. Hristos este profețit de către Isaia după 700 de ani. Înainte cu 700 de ani, după 300 de ani de la David. Și spune așa lui Ahaz, cere un semn Ahaz. Și spune, nu știu ce să cer. Cere un semn, nu știu. Și Isaia spune, iată semnul care ți-l dă Dumnezeu. Fecioara va rămâne însărcinată și va naște un fiu. Acesta este semnul profetic pentru tine. Bun. Mare Ahaz, vine Ezechia la putere și din capitolul 22 din Isaia ne este prezentat un lucru fantastic. Că vin și impresoară Ierusalimul. Asirienii au cucerit Israelul de Nord în anul 722 înainte de Hristos, prin Ben-Hadad și apoi Esarhadon, și au cucerit toată zona de nord. Când s-au apropiat de Iuda, Ezechiel era împărat, Isaia era proroc de curte. Ăștia s-au baricadat înăuntru și au ținut piept asirienilor prin zidurile înalte, pentru că era cetățuia Ierusalim, era pusă pe munte și înconjurată de ziduri mari. Și nu putea asirianul să intre, însă asirianul s-a așezat acolo. Citiți cu atenție istoria aceasta, se găsește în 1 Cronici, capitolul 30, în 2 Împărați, capitolul 20, în Isaia 21 până în Isaia 36. Și toate aceste lucruri se întâmplă ce vă spun acum. În timp ce ei stăteau acolo, Israelul avea merinde. Ierusalim avea merinde sus, însă rămăsese fără apă. Și Ezechia se lamentează și se plânge înaintea lui Isaia și spune, Dumnezeu nu ne dă apă. De aceea profețește capitolul 35 că Dumnezeu face în pustie râuri. Istoria bisericii ortodoxe, schițele bisericii ortodoxe, într-una din cântările din Vechiul Testament, spune că într-una din zilele de asediu a Asiriei asupra Ierusalimului, Isaia se ducea de la casa lui, de unde stătea el, la casa împăratului. În timp ce, apropiindu-se de casa împăratului, de sete și de căldură, de iarșiță, Isaia a căzut ca mor leșinat. Nu era apă în țară deloc. Și Isaia, stând acolo muribund, a spus lui Dumnezeu, Doamne, oare să mor eu de sete cu un Dumnezeu care face râuri în pustie? Și a leșinat Isaia. Leșinând acolo Isaia, Dumnezeu a făcut să
să iasă un izvor de apă, exact la gura lui. Așa spune schița Bisericii Ortodoxe. Citiți istoria Bisericii Ortodoxe pe Vechiul Testament. S-a făcut atât de țâșnea apa, încât l-a revigorat pe Isaia. L-a trezit pe Isaia din leșin. Isaia a luat, a băut apă, s-a întremat și s-a dus la Ezechia. Și a spus: împărate, Dumnezeu ne dă apă. Și el s-a spus: taci din gură, de unde ne dă Dumnezeu apă? Dumnezeu face din pustie apă. Nu taci din gură. Ba da, eu am băut apă, hai să vezi apa. Când s-a dus era baltă. Și au început să sape de jur împrejurul izvorului. Izvorul Gihon era sus acolo, dar nu venea direct la ei în curte. Mergea în altă parte, către exterior. Și ascultați ce au făcut. Au săpat de jur împrejur și au făcut un tunel după izvor, pe dedesubt. Și au mers 800 de metri de la casa împăratului, pe lângă templu, pe dedesubtul zidului, în afara zidurilor, acolo la Gihon, ca să aducă apă rece din rezerva de stat a lui Dumnezeu. Aia era rezerva de stat a lui Dumnezeu. Și au adus apa prin tunel. Tot ce făceau ei era o profeție, era o prorocie. Gihon înseamnă fecioară. Izvorul apei vieții era o prefigurare că într-una din zile de asediu va veni din fecioară izvorul de apă rece. Nealterat, necontaminat de relații între doi oameni, ci doar din fecioară și din Dumnezeu, ca izvorul acesta bun. Știți de ce l-a numit trimis? Pentru că izvorul a fost trimis. Trimis nu e orbul care s-a dus să se spele. Trimis era izvorul. De asta se numește Siloam, că Dumnezeu ne-a trimis izvorul, dar adevăratul izvor trimis de Dumnezeu prin izvorul Gihon din afara, de la 800 de metri, era profețirea lui Hristos că vine El. Iisus este apa vieții. Și a spus: nu ești tu, mă, apa vieții. Însă, dragi oameni, prin Siloam, Hristos a vrut să le spună: eu sunt rezerva de stat a lui Dumnezeu. Eu sunt profeția. Eu sunt împlinirea profeției. Eu sunt descoperirile lui Dumnezeu. Eu sunt apa vieții. Voi degeaba prefigurați apa asta. Și ca să le vină de ac, vă spun eu ce a făcut. L-a trimis pe orb. Apa aia nu o bea nimeni. Nimeni nu băga mâna în Siloam. Nu era ca la Betesda. Asta era apa împăratului. Nici preoții nu o beau. Doar o vărsau o dată pe an. Era rezerva de stat a lor, pentru tradiție, pentru obiceiuri, pentru ritual, pentru ceva prefigurând pe Hristos, pe Mesia. Însă Hristos îl unge cu noroi pe orb și spune: du-te la Siloam. La Siloam? Dar avea ăsta impresia ce e Siloamul? S-a dus la Siloam și în momentul în care a băgat mâinile în apa Siloamului și a dat la ochi, a murdărit apa Siloamului. A desființat Siloamul. A desființat importanța lui. De ce a desființat importanța lui profetică? Pentru că în mijlocul lor era adevărata apa vieții, care nu poate să fie contaminată, desființată, chiar când e dată afară. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu. Iisus era secretul lui Dumnezeu. Era taina lui Dumnezeu. Îi spune lui, că am ajuns la secrete, îi spune Dumnezeu lui Pavel când îl duce în ceruri, în Coloseni 1:27. Pavele, de 4000 de ani îmi arde sufletul în mine să spun un mister de al nostru din Seif. Hai cu mine. Și s-a dus cu el. S-a plimbat cu Dumnezeu în ceruri. Și când vine înapoi între oameni, Pavel spune: iată taina ținută ascunsă din veșnicie și descoperită nouă astăzi, este aceasta: Hristos în voi, nădejdea slavei. Dar, fraților, aceasta este o taină, este un secret, era păstrat acolo în împărăția lui Dumnezeu. Știți că Biblia vorbește în Evrei, în Apocalipsa, în Isaia, despre jumătatea aia de ceas. Ce-i ceasul ăla? Tăcere, spune Dumnezeu o întrebare și tace cerul. Și de cine se duce să salveze pe om? Și tac toți.
după jumătate de ceas din sfera lui Dumnezeu, apare Fiul lui Dumnezeu, apare Hristos în fața tuturor. După analogia mea și după calculele mele în ceruri, după căderea lui Satana, că a luat o treime, au rămas 100.000 de miliarde. Un 1 cu 14 zerouri. Pentru că Daniel spune așa, în ceruri sunt îngeri de 10.000, ori 10.000, ori mii de mii. Asta înseamnă 14 zerouri împreună, cu un 1 în față. Iar Satana a căzut cu jumătate din suma asta. Și a rămas în ceruri 100.000 de îngeri buni, de 100.000 de miliarde de îngeri buni. E o sumă mare. Toți îngerii ăștia la oaltă nu puteau răspunde la o singură întrebare a lui Dumnezeu. Serafim, heruvim, bătrâni, arhanghel și toți ceilalți în ordine angelică, într-o desăvârșire absolută. Nimeni n-a putut, jumătatea aia de ceas, fiecare bătea pe calculator, contabilitate, dacă îmi tai aripile, dacă îmi dau sabia, dacă mă sting din focul care l-am aprins, dacă ne pierdem trâmbițele, dacă ne aruncăm. Îl putem salva pe Matei și toți ziceau nu! Pentru că sufletul lui Matei e mai scump decât toți îngerii din ceruri. Pentru că sufletul omului, 49, Psalm 49, cu versetul 16, spune sufletul lor, sau versetul 9, sufletul lor ajunsese așa de scump, că nu putea să fie răscumpărat. De aceea Dumnezeu a pus întrebarea, cine răscumpără pe om? Și după jumătate de ceas de tăcere, vine Hristos și spune, Tată, în sulul cărții tale este scris despre mine, vin să fac voia ta. Și toți îngerii amuțesc. Și ăștia se întreabă, dar care sul? Dar care carte? Pentru că Dumnezeu are cărți unde nu citește nimeni. Are taine pe care nu le știu îngerii. Are un seif secret. Știți unde l-a purtat pe Pavel? În seiful ăsta secret de dincolo de perdea. Și a spus, hai să-ți mai arăt ceva. Hai să-ți mai dau ceva din ale mele, că mi-arde inima să spun. Ce, Doamne, am o rezervă de stat. Înainte să se nască Adam, înainte să o facem pe Eva, înainte să vină Abel, înainte să nască Matei și Maria, eu, Domnul, l-am proiectat pe Fiul meu ca soluție pentru voi. Cum, Doamne? Dar n-aveam cum să zic asta, că n-aveau minte. Hai cu mine în seif. Și când l-a băgat în secretele lui Dumnezeu, Pavel a descoperit taina aceasta, că Hristos este adevărata taină, adevăratul mister, adevăratul secret al lui Dumnezeu, adevărata bogăție, adevăratul tezaur al cerului. E Hristos, Fiul lui Dumnezeu! Glorie Domnului Iisus! Și vin și spun tuturor, am o veste bună, Hristos în voi nădejde slavei. Haideți, întoarceți-vă unii la alții și spuneți această nădejde. Hristos în voi nădejdea slavei. Haideți! Când vorbim de secrete, oameni buni, secrete are Dumnezeu multe, dar Apocalipsa ne arată un alt secret. Apocalipsa 2 cu 14. Te rog să-mi afișezi Apocalipsa 2 cu 14. Un alt secret, și o să încheiem punctul cu secretele. O altă taină, Apocalipsa 2 cu 14. Dar ce am împotriva ta? Tu ai acolo niște oameni care țin de învățătura lui Balaam. Care era învățătura asta? Care a învățat pe Balac să pună o piatră de potignire înaintea copiilor lui Israel, ca să mănânce din lucrurile jertfite idolilor și să se dedea la curvie. Știți când s-a descoperit asta? După 1500 de ani. Vine Moise, ajunge în pustie și Balac se teme de popor. Și îl cheamă pe Balam, pe fiul lui Beor, vrăjitorul. Și spune, bleastă-mă poporul ăsta. Nu-l blestem că nu mă lasă Dumnezeu. Îți dau bani, îți dublez, îl striplez, te umplu de avere. Bă, nu pot că nu mă lasă Dumnezeu. Păi, dar ce să fac cu ăștia, că-s mulți? Hai să zic ceva la ureche. Ce îmi zici la ureche? Dezbracă fetele. Dă băutură și mâncare gratis. Și îl pui pe Dumnezeu împotriva lor. Lucrul ăsta, te rog să lași versetul înapoi. Lucrul ăsta nu-l știa nimeni timp de 1500 de ani și ardea în inima lui Dumnezeu să descopere acest secret pe care l-a șoptit la ureche Balaam lui Balac. Mai șoptești la ureche? Mai pui la cale lucruri?
mai faci jocuri în culise și după 1500 de ani te dă Dumnezeu de gol. Astea sunt secretele lui Dumnezeu. Și ascultați acum, după 1500 de ani ajunge Ioan în cer. Ăsta cade ca mort. Îl vede pe Iisus. Nu-i vine să creadă așa ceva. Și Iisus îl ridică, l-apucă, ridică, stai liniștit, eu sunt ăla care ai stat cu capul pe pieptul meu. Ridică-te că am să povestești ceva. Ce? Du-te la una din biserici, da? Și spune-le că aveți oameni ca Balam. Cum, Doamne, avem oameni ca Balam? Oameni care fac jocuri de culise. Oameni care pun la cale în secret. Oameni care șoșotesc la ureche. Oameni care se bucură dacă veți cădea și dacă vă vom părăsi noi, eu și tata. Oameni care abia așteaptă să vă batem noi pe spate. Oameni care abia așteaptă să vă meargă vouă greu. Oameni care abia așteaptă să vă părăsim noi Trinitatea. Oameni care au învățătura lui Balaam să vă facă rău, dar voi să nu știți asta. Du-te și spune-le că acest secret nu mai e secret. Am să dau în vileag și am să spun tot ce s-a spus la ureche de pe acoperiș. Și am să spun tot ce s-a spus în șoaptă cu trâmbița. Și am să trâmbițez tainele lui Dumnezeu. Că Dumnezeu știe toate secretele. Dacă tot pui la cale răutatea, așteaptă-te să ai parte de ea. Nimeni nu-l vorbea de rău pe Balam. A murit el, copiii, generații după generații. Dar după 1500 de ani a scos Dumnezeu secretul. Un alt secret și Iosif e vândut de Iuda. Și când ajunge Iuda acasă, îi moare nevasta. Îi mor doi copii. Se culcă cu noră sa. Trăiește între prieteni, pleacă de la Iacov. Capitolul 37 e capitolul vânzării lui Iosif. Și capitolul 38 e capitolul vânzătorului. Nu vă ocupați voi de vânzători. E treaba lui Dumnezeu cu vânzătorii. Dacă sunteți vânduți, vă rog să nu fiți și vânzători și voi. Lăsați-vă doar vânduți, că o să vă crească valoarea. Și o să vedeți voi. Însă în momentul în care Iuda l-a vândut pe Iosif, Dumnezeu, dragi oameni al lui Dumnezeu, l-a pedepsit într-una. Dar n-a spus lui Iacov ce a făcut. Știți când a spus lui Iacov ce a făcut? Exact de la 17 ani a lui Iosif până la 39 de ani ai lui. 22 de ani a păstrat secretul față de Iacov, Iuda. Și când se arată Iosif fraților săi, Iuda e acolo. Și toți frații sunt acolo. Și trimit căruțe, avere, mâncare și spune: aduceți-l pe Iacov, pe tatăl meu încoace. Și ăștia se duc acum, gândit, nu mai intrați în această imagine ce vă zic acum. Ce Dumnezeu fantastic avem. Și ăștia se duc la Iacov. Dacă normal ar fi făcut 3 luni, acum au făcut 1 an. Că nu le mai venea să meargă acasă. Băi, ce o să zicem lui tata? Păi ce trebuie să-i zicem? Păi nu l-am vândut noi? Cum îi zicem noi acum că trăiești? Că am zis că o fiară l-a mâncat. Și noi am rupt haina de invidie, de răutate, l-am dat la alții. Dar dacă nu ne ducem să ducem pe tata, avem armata lângă noi, că de aia a trimis soldați cu ei, să nu meargă în altă parte și să aibă garanția că vor veni înapoi. I-a forțat să dezvăluie secretele de 22 de ani. Pe unii Dumnezeu ne va forța, să mă pun și pe mine să fiu onest oratoric. Va veni ziua când ne va forța Dumnezeu să spunem toate secretele care le-am spus la urechi, ca să ne scăpăm pielea de ziua judecății. Vei spune tot ce ai făcut, tot rău care ai făcut fraților tăi, tot răul care le-ai făcut lui Dumnezeu și lucrării, tot rău care ai făcut celui pe care l-ai invidiat, care nu ți-a dat niciun motiv să te porți rău cu el. Te va forța Dumnezeu, va pune Dumnezeu lângă tine oameni ca să spui tot adevărul, că altfel n-ai să poți scăpa. Au spus lui Iacov: tată, Iosif trăiește. Și spune: ia bă, tăceți din gură, de niște mincinoși. Tată, trăiește fiul tău. Uite fistic, unt, migdale, uite soldați egipteni, uite căruțe cu cai. Noi am mers cu măgarii și ne-am întors cu cai. Uite haine pentru tine, uite căruță să te purtăm pe tine, să nu mergi pe jos.
Și el spune, destul! Trăiește fiul meu! Dar de ce trăiește? A spus că a murit. Și acum urmează secretul dezvăluit. Nu, tată. Simeon a spus, eu vreau să-l omor. Ruben a spus, eu vreau să-l scap. Iuda a spus, mie mi-a venit în cap să-l vând. Fiii Bilhei și al Zilpei spuneau, noi abia am așteptat să scăpăm de el, ca să putem vorbi cum vrem noi, că ăsta ne tot pâra la tine. Și au ajuns să spună toate secretele. E prezent Dumnezeu în adunare. Aceasta este taina descoperită în urma respingerii lui Hristos. A dezvăluit cele mai profunde secrete. Cel mai profund secret. Cel mai profund mister. Misterul lui Dumnezeu, Iisus Hristos, și misterul nostru, păcatul, convingerea. Următoarea lucrare, următoarea taină descoperită de către Mântuitorul în urma refuzului sau a respingerii sale este faptul că El e Creatorul. Și spuneți, unde ai văzut asta? Haideți să vedem. John MacArthur spune că nu puteai să-ți dai seama că omul ăsta e orb din naștere decât dacă îi lipseau ochii, orbitele. Aici. Nu exista oftalmologie pe atunci. Să-ți dai seama că e orb din naștere. Și până când să umble el și să vezi că va cădea, ar dura ceva vreme. Dar și-au dat seama că e orb din naștere prin faptul că i-a lipsit ochii. David spune, Doamne, Tu m-ai țesut în pântecele maicii mele, îmi cunoșteai zilele pe când eram un plod fără chip, țesut într-un chip ciudat. David recunoaște supremația lui Dumnezeu, atotprezența lui Dumnezeu și imanența lui Dumnezeu, că este în orice ființă și lucrează din interior și că Dumnezeu țese în pântecul femeii pe om. Și la ăsta Dumnezeu a spus, bă, pune-i bustul, fără robust pe ăsta, bă, frumos, pune-i mâinile, bă, ce bine arată, picioarele, fain, pune-i capul la ăsta, bun, pune-i o spinare bună să reziste mult, așa, dă-i urechi, dă-i gură, dă-i limbă, dă-i de toate, dă-i interiorul, da, dar de la creier până la ochi, retina, s-o aduci până la margine, dar ochii să nu-i dai. Și l-a lăsat să se nască fără ochi. Dar de ce, tata, întreb eu după atâția mii de ani, de ce nu i-ai dat ochii la asta? Pentru că vine ziua când voi fi refuzată de oamenii care văd și trebuie să îmi arăt puterea de creativitate cu unul care nu vede. Știți ce spune omul ăsta care n-are ochi? Știți la ce face aluzie? Nu s-a pomenit așa ceva de când? De când e? Face aluzie la primul om. Când Dumnezeu l-a creat pe primul om, a scuipat, a luat praful țărânii, a creat un chip de om și apoi a suflat în nări. Fii om. Și are viață omul. Ce zice omul ăsta? Acum Dumnezeu se apleacă, scuipă din nou, face bile, le pune aici și îl trimite la Siloam, l-a trimis. La ce? La secretele lui Dumnezeu, îl trimite la seiful lui Dumnezeu, îl trimite la Dumnezeul Creator. Cine era trimisul aici, în poveste? Hristos Iisus. Și a spus, Doamne, eu sunt înainte de Avram. Eu sunt lumina lumii. Ăștia nu au înțeles. Ca să înțelegem de ce Hristos e Creatorul și cum e lumina lumii, Biblia spune în Geneza capitolul 1 că Dumnezeu a creat toate lucrurile și a patra zi a creat soarele și luna. Învățați bine ordinea lucrurilor care le-a făcut Dumnezeu. Dar prima lucrare care a făcut-o Dumnezeu în univers, știți care era? Mai tare. Lumina. Dar în a patra zi a făcut soarele și luna. Păi cine era lumina dinainte de ziua a patra? Cine era lumina dinainte de ziua a patra? Cum a luminat Dumnezeu lumea înainte de ziua a patra? Din al treilea cer, din locuința lui Dumnezeu, era haosul demonic și apoi, într-un loc acolo, pământul făcut. Caia lactea al nostru. Dar era întuneric business, sub locul ăsta. Și Dumnezeu și-a băgat mâinile din al treilea cer,
a făcut culoar, l-a trimis pe Fiul lumina doar pe pământ. N-a luminat și văzduhul, numai pământul. Satana e tot în întuneric acum. Numai pământul-i lumină. Și după 4 zile, după 3 zile, a 4-a zi a făcut soarele. Ca să se retragă Fiul înapoi, lumina lumii, a făcut soarele ca să lumineze și să încălzească lumea. Dar Apocalipsa spune că în zilele de apoi, când va veni noul Ierusalim din ceruri, va dispărea soarele ăsta, va dispărea luna și stelele, nu va mai fi nevoie de nicio lumină, pentru că în Ierusalim, în Sion, va fi Hristos cu noi, glorie Domnului. Îl va lega pe Satana, va lua tot haosul din cosmosul haotic, îl va băga în iad în adânc și va străluci din cer până pe pământ într-o 1000 de ani. Hristos este lumina lumii, glorie Domnului, care n-are nevoie de soare. Și ăștia n-au înțeles. Ăștia au spus, du-te bă de aici, lumina lumii, că noi avem soarele. Și Hristos a spus, eu strălucesc mai tare decât soarele la amiază. Eu sunt lumina lumii. Dar ca să mă credeți că eu sunt lumina lumii, am să mă duc la acest orb și am să vă arăt în scurt metraj. V-ați uitat pe Netflix, nu? E filmul de lung metraj și e trailerul. Ăla de 2 minute și 17 secunde arată imaginea, cam esențialul. Ei, Hristos a venit și a elucidat Geneza 1 și 2, ce n-am înțeles noi ani de zile, și o vedem în Ioan 9 cum Hristos face totul lumină, de un film de lung metraj, se apleacă, face tină, face bilă, pune la ochi, îl trimite, vorbește cu el, dă suflare, îl trimite la Siloam, face aluzie la el, la izvorul lui Dumnezeu și apoi spune, eu sunt Creatorul! Și orbul știa că nimeni nu face asta decât numai Dumnezeu. Te mai temi? Îl avem pe Creator prezent. E aici lângă noi. E cu noi regele. E acela care poate să, din ciot, fraților, s-au mai făcut minuni. Nu-i așa, frate? Dar ciungul lipsea bucata. Să o îndrepți e mai simplu, mă. Dar lipsea bucata. Și spune că ciungul a venit la Domnul și a spus, nu mă mai am mână. Ce să facem noi, mă, cu tine nu mai ai mână? Îți dăm proteză acum. Hristos a spus, întindeți mâna. Și ăsta și-a întins mâna. Și din ciotul ăla a ieșit toată mâna la fel. Era puterea de creativitate a lui Dumnezeu. Știți de ce avem noi astăzi avioane, navete spațiale, din nefericire rachete și arme, mașini, blocuri de 1 kilometru înălțime? Pentru că Dumnezeu ne-a creat să-i semănăm Lui. Când am ieșit din Eden, am pierdut doar slava Lui, nu și puterea creativității. Omul a rămas creativ pentru că semăna cu Dumnezeu. Dar din nefericire și-a creat Dumnezeu de piatră, Dumnezeu de lemn. Dar de unde știa El să creeze? De la Creatorul. Iar Hristos spune un cuvânt extraordinar. Eu și Tata lucrăm de la început. Tata nu s-a oprit din a lucra deloc. Să nu credeți că Dumnezeu obosește și are nevoie de odihnă. Era o paranteză a lui Dumnezeu pentru oamenii care obosesc după cădere. Și a spus, a 7-a zi m-am odihnit. Dar Hristos a spus în versetul din Matei, spune și în Apocalipsa, cine nu va fi neprihănit nu va intra în odihna mea. Așa că Dumnezeu n-a început odihna. A 7-a zi a lui Dumnezeu n-a început. Odihna lui Dumnezeu n-a început. Dumnezeu încă lucrează. Dumnezeu Creatorul creează. Dumnezeu Creatorul naște din nou în această seară. Dumnezeu ridică din nou în această seară. E prezent, mâinile Lui sunt la lucru. Cuvântul Lui e viu, El te ridică. El te ridică de acolo din prăbușire. Și să mă apropii de încheiere că dușmanul meu ceasul e aici. Ultimul lucru. Pe lângă faptul că Iisus n-a renunțat la slujire, prima descoperire, prima taină, a doua taină, Iisus e apa vieții, secretul lui Dumnezeu din veșnicie. A treia, Iisus e Creatorul. A patra taină, și cu aceasta închei, se găsește în versetul 3 din Ioan 9. Iisus a spus, n-a păcătuit nici omul acesta, nici părinții lui, ci s-a născut așa ca să se arate în el ce? Slavă scrie acolo. Eu văd altceva.
Mai tare. Lucrările lui Dumnezeu. Ioan 17 cu versetul 4, cred. Eu te-am proslăvit pe pământ și am sfârșit. Ce? Te rog să pui înapoi versetul 3 din capitolul 9 din Ioan. Dacă le poți prinde pe amândouă, că știu că ești expert, ești binecuvântat. Pune astea două versete împreună dacă poți. 1 Ioan 9 cu 3 și Ioan 17 cu 4. Să vedeți ce se întâmplă de la una la alta. Iisus a spus, acest bărbat este lucrarea, cu el am făcut lucrările lui Dumnezeu. Trebuie cu el să fac lucrările lui Dumnezeu. Ale cui erau lucrările? Ce era omul ăsta acolo jos? Ce s-a rugat Domnul Iisus în camera de sus? Ioan 17 nu-i rugăciunea în Ghețimani, în camera de sus cu ucenicii, în auzul lor. Ce a spus? Tată, am sfârșit lucrarea. Fraților, de acolo a început Ghețimani, Gabata, Golgota, groapa, gloria. Dar dacă pe omul ăsta nu-l vindeca Iisus, lucrarea nu era finalizată. Mulțumesc, ești deștept. Iisus a răspuns, n-a păcătuit nici omul acesta, nici părinții lui, ci s-a născut așa ca să se arate în el lucrările lui Dumnezeu. Eu te-am proslăvit pe pământ și am sfârșit. Care lucrare a sfârșit-o? Lucrarea începută în om și nefinalizată la naștere. Lucrarea a început în pântecul maicii lui și nefinalizată la naștere. N-avea ochi. Aceasta este de generic lucrarea ta de mântuire, de misiune. Dar omul este o părticică, este o piesă de puzzle din toată lucrarea mare a lui Dumnezeu. Dacă piesa asta lipsea de acolo, imaginea de ansamblu, lucrarea lui Dumnezeu nu era finalizată. Așa că, dragi oameni al lui Dumnezeu, omul acesta a suferit 40 de ani, fiindcă era lucrarea lui Dumnezeu. Tu suferi atât de mult fiindcă ești lucrarea lui Dumnezeu. Tu treci pe unde treci fiindcă ești lucrarea lui Dumnezeu. Tu n-ai trece dacă în tine nu s-ar împlini lucrările lui Dumnezeu. Tu nu suferi dacă Dumnezeu n-ar avea lucrare de făcut cu tine. Pe tine, dar unii vor să lucreze pentru Dumnezeu fără ca lucrarea lui Dumnezeu să fie în ei. Unii vor să... Mâna sus, cine vrea să fie lucrător? Mâna sus. Cine vrea să fie lucrătorul Domnului? Haideți, ridicați mâna, nu mai vreți acum. Nu vă mai trebuie amvon din seara asta niciodată. Cine vrea să fie lucrător? Dar înainte să fii lucrător, trebuie să fii lucrarea Lui. Și Iisus spunea, aceasta este lucrarea mea. Care, Doamne, lucrarea ta? Te-ai gândit la mama Lui? Că toți fariseii, toți preoții și toată tagma și toată elita Israelului a spus, sigur această femeie a păcătuit. Să naști un copil orb? Ucenicii au spus lui Iisus Hristos, sigur părinții lui au păcătuit. Cred că și omul ăsta a păcătuit, că aveau influențe mistice din Orientul Mijlociu. Credeau în reîncarnare încă de pe atunci. Păi când avea, părinții înțeleg că o fi păcătuit, dar omul ăsta când să fi păcătuit înainte de naștere? Într-o altă viață. Și asta e karma. Acum s-a născut orb. Și Iisus spune, voi umblați cu mine de atâta vreme. Și în loc să credeți lucrările lui Dumnezeu, aveți tot felul de curenți în capul vostru. N-a păcătuit nici el. Și n-au păcătuit nici părinții lui. S-a născut așa. Pentru că e lucrarea mea. Știi de ce ești așa? Că ești lucrarea lui. Iisus nu se rușinează cum arăți. Lui Iisus nu este rușine de boala ta. Lui Iisus nu este rușine. El te-a creat. Dacă ai o dizabilitate, ca să nu spun un handicap fizic, dacă ai ceva care te-ar dezonora în fața oamenilor, vreau să spun un secret în această seară. În fața lui Dumnezeu nu ești dezapreciat, se uită la tine ca la lucrarea sa. Iisus nu se dă în lături de lucrarea sa. Iisus nu se rușinează cu ceea ce a început și n-a finalizat. Va veni ziua când va finaliza, glorificat să fie Domnul.
Tu ești lucrarea lui Dumnezeu. În tine face Dumnezeu lucrarea sa. Cu tine și împlinește Dumnezeu planul. Ești o piesă din puzzle. Ești o lucrare din miliardele de lucrări ale lui Dumnezeu. Ai un ADN singular. Ai o amprentă unică în lumea asta. Ai o orbită unică în lumea asta. I-a păstrat Dumnezeu o pereche de ochi din pământ, din nimic, din scuipat, dintr-un timp de umilință, ca să-și arate lucrările sale. Glorie Domnului! De ce treci? Ești lucrarea lui Dumnezeu. De ce ai suferit? Ești lucrarea lui Dumnezeu. De ce ai plâns? Ești lucrarea lui Dumnezeu. Kevin, închei și dacă poți să pui povestea cu femeia care are loc în această seară la încheiere. Mama acestui om a suferit mult. Dar vreau să vă spun un lucru, că femeia care plânge în picioare va fi doborâtă de lacrimile ei. Nu știu dacă ai prins-o. Poți să le pui dacă le ai. Însă femeia care plânge în genunchi înaintea lui Dumnezeu va fi ridicată de Dumnezeu într-o zi. I-au adus părinții, spune Biblia, și au adus-o pe mamă. Și de data aceasta nu-i mai zic, ia-ți orbul de aici, ia-ți handicapatul de aici, ia-ți bolnavul și tu la casă. O întreabă, o chestionează. Femeie, da, e băiatul tău? Da. Se dă mai tare, mai șmecher decât noi, mai înțelept decât noi, ne învață pe el pe noi teologie. În sfârșit o înalță Dumnezeu pe femeie. E al vostru? E al nostru. În sfârșit nu le mai este rușine. În sfârșit nu se mai dau înapoi. Deși într-un final aceștia nu intră în dezbaterea fiului cu fariseii, însă vine vremea când Dumnezeu va ridica fiecare mamă care plânge, fiecare tată care suferă, fiecare părinte care are un copil bolnav, fiecare mamă care a dat naștere la un înger fără aripi, la un înger de copil, la o minunăție de prunc, dar care suferă. Am o veste bună, acel copil e lucrarea lui Dumnezeu. În veșnicie te vei întâlni cu el, cu lucrarea finalizată. Va arăta ca Domnul Iisus Hristos, va fi în slavă, va fi puternică, va fi tare. E lucrarea Sfântului Dumnezeu. Ca să vedem noi toate astea, ar trebui să-și plece capul între ucenici și să fie respins în templul său, acolo unde avea cameră de dormit, ca să ne arate nouă slujitorilor din această seară că nu-i vremea să renunți, că lui Hristos nu-i plac slujitorii care dau înapoi, care se lamentează și plâng. Nu te mai plânge și tot dau înapoi. Ridică-te în această seară, pune mâinile pe plug și mergi mai departe. Și când te refuză într-o parte, stai liniștit, Dumnezeu are 5 părți deschise pentru tine. Când te refuză în Genezaret, nicio problemă, du-te, fuga în Capernaum. Când te dau afară din templu, stai liniștit, te așteaptă un orb afară. Nu e asta problema. Când te refuză în Nazaret, stai liniștit, du-te în altă parte, te așteaptă o mulțime de bolnavi care au nevoie de cuvântul lui Dumnezeu, că unii sunt supraplini și nu mai au nevoie de Evanghelie. Du-te în părțile unde ai nevoie de Evanghelie. Ridică-te în numele Domnului, slujitorule, slujitoare. Știu că ești obosit, dar n-ai fost mai obosit decât Domnul. De aceea nu renunța. Nu renunța. Dar vreau să spun lui Dumnezeu, Doamne, nici eu nu mai renunț. Gata cu gândurile de renunțare. Gata cu datul înapoi. Am învățat taina asta pe spatele tău, pe pielea ta. Am învățat că Iisus este secretul lui Dumnezeu, este tezaurul cerului, este comoara lui Dumnezeu, este rezerva de stat a lui Dumnezeu. Orice țară are rezervă de stat. Când lumea a intrat în pandemie, Germania și-a deschis visteria și a dat 500 de miliarde de euro cash din rezerva de stat a Germaniei. De aceea acum se apropie de faliment cu pași repezi. Fiindcă și-a deschis visteria și a dat proiectul Bazooka. 500 de miliarde de euro cash. Ca să poată ieși din pandemie și din colaps. Atâta era rezerva de stat. Însă Dumnezeu, când a văzut că vine falimentul peste Adam și peste Eva, a venit și le-a spus: fac apel la rezerva de stat. Care, Doamne? Se va naște fiul meu. El e rezerva de stat. El e soluția. Și înainte să păcătuiască Adam și Eva, era scris deja: fiul meu e sursa de viață. Știți pentru câți oameni era promis Iisus? Pentru unul singur. Pentru Adam.
de a fi dumneata singur pe planeta asta. Iisus tot ar muri pentru tine, fiindcă dumneata ești lucrarea Lui. Oamenii îți întorc spatele, te resping, spun tot felul de lucruri, însă Dumnezeu când se uită la tine, se uită prin lucrarea mâinilor sale, are mâinile deja găurite, te vede prin căușul palmei găurită, te vede lucrarea de la Golgota, pentru că Dumnezeu se uită la tine ca la acela pentru care ar mai muri încă o dată, dacă ar fi nevoie. Iisus e prezent în această seară ca și Creator. El poate să și vindece, dar mai mult decât atât îmi doresc în această seară să revigoreze sufletul, să ne repună din nou la slujbă, să ne dea din nou puterea și zelul, cheful acela, să ne dea în această seară, să putem face lucrarea lui Dumnezeu. Și apoi să nu uiți un lucru, că indiferent cum ești, sărac, bogat, bărbat, femeie, frumos sau nu, tânăr sau bătrân, bolnav sau sănătos, cu vreo dizabilitate, vreun handicap, cu vreo boală anume, cu vreun virus de care nu poți scăpa, tu ești lucrarea lui Dumnezeu. Ce frumos arată Iisus. El nu se dă înlături de tine. El ar vrea să te primească în această seară în brațe și să spune: fiul meu, fiica mea, ești a mea, ești al meu, te iau în brațe. Vă chem să vă ridicați înainte de Domnul.